Cine se scoală de dimineață ajunge pe podium, așa și-au spus gimnastele tricolore care au plecat cu noaptea în cap spre Bruxelles, unde se vor bate în direct la TVR2 pentru titlul european. Ponor, Izbașa, Iordache, Bulimar și Haidu sunt gata să-și surprindă rivalele din Rusia și să câștige aurul la echipe după 4 ani. Am început chiar de seară să le adun în jurul meu și le văd destul de motivate pe fete, așa că eu zic că o să reușim să facem o treabă bună. România înainte de toate, nu? Da, normal, clar. Noi primii. Sper să fie bine, să facem exercițiile așa cum trebuie și Doamne ajută. Mariana Bitang și Octavian Belu revin în competiții împreună după 8 ani. Ultima apariție a celui mai titrat cuplu de antrenori din lume în arena competițională a fost la Jocurile Olimpice de la Atena în 2004. Antrenorii sunt în spatele scenei și mai ajută cu cât mai pot ajuta în timpul concursului, foarte puțin. Important este ca cei care merg să-și facă treaba și în cazul ăsta importante sunt fetele. Campionatul european de la Bruxelles va fi în direct și în exclusivitate transmis săptămâna viitoare de TVR2.